Ei, bună, azi, prieteni, o să facem un video cum se face o casă frumoasă de lux. Acum o să intrăm în Minecraft. Eu sunt Halka Alfa. Dragilor, urmați-mă la casa lui Dinkelberg. Dar mai întâi să ne bucurăm pe paturile de cârnăciori. Sfârșit! Nu hrăniți familia Turner! Felicitări, Timmy Turner! Tu și părinții tăi sunteți câștigătorii concursului meu Prima Familie în Spațiu! Vei merge într-o călătorie în spațiu! Ceva, nu ne-am înscris niciodată la un concurs Prima Familie în Spațiu. Știu! Numele vostru a fost ales la întâmplare dintr-o pălărie de o maimuță de la circ. Tot maimuța mi-a ales consumația. Poftim cheia! Simte-te bine, frate! Ce se întâmplă, Timmy? O maimuță de ales să mergem în spațiu. Vai de mine! Chiar mergem în spațiu? What? Vai de mine, Timmy are niște Aici la mine e un pic început casa, dar cred că voi tot o să puteți să faceți așa. Și acum eu cu verișorul meu vrem să facem o casă de lux. Acum începem să facem etajul al doilea. O maimuță de circ ne-a ales numele dintr-o pălărie. Tocmai Ce de-aia am să facem? mergem. Maimuțele nu se înșală cu privire la călătorie în spațiu. Ne îndreptăm spre soare. Avem o maimuță perfectă. Putem să încercăm. O să încercăm să facem poker. Joc de poker. Greutăți, armura mea completă. Luăm de asta lemn, un stac de lemn, Sunt ale mamei tale, Timmy. Eu nu pot nici să le punem ridic. așa și luăm califarat de asta, răstai. Și luăm, punem aici, așa ca un rotund și așa o să primească și punem aici niște Iar tu, Timmy Turner, scări. ai picat în plasa veche cu concursul pentru o familie care urmează să plece în spațiu. Niște scări ca să fie ca niște scaune. Nu e prietenul meu, e un extraterestru rău. E pe urmele mele pe Și în părțile Cam este de 11 tot. ori. Girls, Haideți de aici. închideți-l. Ne duci la grădina zoologică? Nu, vă duc în grădina zoologică. Vedeți voi, după ce fiul vostru mi-a distrus mingea mortală, am construit o grădină zoologică extraterestră. Așa? Ca să Și strâng aici bani pentru oamenii o să reparații. se Voi veți joace fi poker. atracția principală. Ai construit Și acum ce o să mai construim? cel mai jalnic plan. Jalnic? Un restaurant. Nu cred, pentru că am construit și un mare mall. E o șmecherie care produce bani. Eu îi spun Și acum, mall aici o să construim un restaurant. Castane, asta toată. Ar trebui să-i dau un telefon. Acesta este habitatul absolut hidos în care trăiți ca niște animale în cușcă. Seamănă perfect cu casa de pe pământ. Da, dar are niște adaosuri îngrozitoare, cum ar fi o cameră de media cu un televizor cu ecran mare. Ce? Nu vi se pare îngrozitor? Sigur că da, domnule Laser Negru. Sper că Facem nu o aici să dați și un niște frigider scaune ca să stai oamenii Nu acolo, am putea suporta așa ceva. să se odihnească. Aduceți Și un acum frigider cu suc de la o cireșe. țigară. Crezi că o să-mi placă să trăiesc ca un animal în cușcă? Punem așa. Turner, am nevoie de 100 de miliarde de dolari Și mortali ca să acum repar punem mingea covorul mortală. pentru Și când îi voi avea, te voi frumusețe. anihila și pe tine și pe familia ta. Stea oamenii aici. Doamnelor și domnilor, mingea mortală are plăcerea să vă prezinte noul habitat uman și reducere la carnea de uchi, la hambarul măcelarului. Carne de uchi.
se face acum seara. Nu hrăniți Turnerii. Team set. Da. Oh, nu! Cosmo, Wanda! Unde sunteți? Așa. Oh, nu! E mingea mortală! Cosmo, știi ce înseamnă asta? Înseamnă că Dark Beam Atom era de fapt laser negru deghizat, iar concursul era doar o păcăleală să-l prindă pe Timmy, da? Pleacă de aici. Oh, Cosmo, e așa de necaracteristic ție să înțelegi asta. Ai Și dreptate. așa, Asta niște trebuie să scaune și aici oamenii o să stea. Wow! Oricine aș fi am folosit mult pici! Trebuie să ajungem pe mingea mortală! Так. Trebuie să salvăm pe Acum Timmy! o să facem aici un bar Trebuie un nou. mall? Da! Și uite, sunt reduceri la moarte, baie și accesorii! Cosmo, cum te poți gândi la cumpărături în astfel de Da. momente? Oh, ești un lucru vreau aici! Așa, E lângă mine, facem avem un asta. bar cu 10 minute și apoi îl salvăm pe Timmy? Planul meu merge perfect, Turner. Oamenii îmi plătesc mie miliarde de dolari mortali doar pentru a te vedea pe tine și părinții tăi suferind. Iubito, se uită la noi, să ne Acum prefacem. s-au schimbat ideile și acum o să încercăm să facem altceva aici. Orice ați face, nu-mi dați Că un pachet nu premium de încape aici un bar și pentru TV, bă. acum și ne gândim ce să facem și o să vedem. Servitor care să-mi servească o salată zdravănă! Cu șocolaturi! Gări, instalați pachetul High Def de programe de sport și aduceți servitorul cu șuncanături. Da, adică nu. Adică... De ce? Turner, urletele părinților tăi sunt muzică pentru urechile mele. Haide, dumbișor, îți dau o mingiuță de la standul de jucării din Mall Mortal. Niște Trebuie să flacuri. ieșiți de aici! Cadoul va indica 100 de miliarde de dolari mortali! Ne va distruge! Oh, Timmy, oare cineva care ar vrea să ne anihileze mi-ar da conserva asta de caju să o mănânc? Se pare că sunt pe cont propriu! O să fac un tunel pentru pământul ăsta de forță ca să putem pleca! Tira să vine cât de forță! Uite așa, ca să fie frumos. Ce faci aici? Am zis că ne întâlnim acum 10 minute! Am un job! Sunt bucătar de prăjeli aici la Copperbox! Cosmo, e cârva! Știu, dar am câștigat de $2 mortali cât să putem intra la grădina zoologică extraterestră! Am auzit că e frumos! Так, aici punem niște paturi. Da. Hei, dumbișor, se pare că lumea se depărtat pentru pușca lui Turner. Asta mă uite. Voi folosi popularitatea lui Turner pentru a strânge banii. Bun venit tuturor! Avem un spectacol deosebit azi pentru voi. Vedeta este umanoidul vostru preferat, Timmy Turner. Invitat special, Orcatron, alena spațială mâncătoare de copii. Pleacă de aici. Nu te fi de asta. Nimic nu e mai amuzant decât să privești cum una urcă pe montagne și ține o balenă spațială! Ce ar fi plăcut lui Timmy spectacolul ăsta? Pleacă de aici. Timmy, ne dai un autograf și pentru Wanda? Aici o să doarmă niște oameni. Se odihnească. Fără autografe. Felicitări, Turner. Plecați de aici. Mascarelele tale absurde au strâns bani pentru reparațiile mele finale pentru mingea mortală, care splată. Te voi arunca pe tine Plecați pe de în gol aici. negru spațial. Mama, trebuie să facem ceva! Laser negru te va arunca în spațiu! Timmy, miștește-te! De ce nu poți și tu să te bucuri de traiul într-o clădină slow cu un servitor verde ca mine? Cosmo, Wanda! Trebuie să le duceți pe toate acasă! Gata, aici o să doarmă oamenii. Se pare că acest câmp de forță împiedică și magia! Acum te arunc pe Turner. Am un buton special pentru această ocazie. Doar eu și mama ridicătoare de greutăți a lui Timmy putem să-l apăsăm. Oh, nu! Trebuie să facem ceva urgent! Wow, apă. Caju. Și punem aici. Știu! Magia voastră nu ajunge la mine, dar ajunge la laser negru! Stați, ca să fie frumos. Pe scurte, izvari, pălărie roz stupidă.
Oh, nu! Turner! A scăpat! Dați-mi drumul, proștilor, sunt laser negru. Domnișor, spune-le cine sunt. E drăguț, dar nu mă ajută. Jos de pe masă. Cădeți-vă jos, aici trebuie mâncat. Nu-i problemă, voi scăpa prin tunelul ăsta. Haideți acasă! Pleacă de Doresc aici. să toți extraterestri și animalele să se întoarcă pe planetele lor! Aici oamenii o să Transformați pe laser negru înapoi! zăcăzească. O să comande lucruri ca să mănânce și o să comande mâncăruri și băuturi și o să vină aici și o să mănânce la mes. Dar până acum eu fac la doilea etaj. Prieteni, mai am o dorință! S-a făcut o balenă ucigașă spațială, vine chiar acum! O leacă un bar pentru odihnă. E foarte bun, dar ar fi mai bine cu niște jucă alături. Domnișor! Da. Eu încă mai am cajul. Ia, curușii. Aici e flaguri. Aici sunt niște flaguri. În continuare, ai carne! Supereroii noștri și-au pierdut controlul. Pentru că cele mai noi episoade din familia Thunderman vin duminica aceasta. Așa că pregătește-te și nu rata cele mai noi episoade din familia Thunderman. În curând, numai la Nickelodeon. Porc. Spre dimineață tot cu vodka măsurăm o șosea din Europa. Dar ceva noi suntem moldovieni. Aici o să fie așa o baie și oamenii se scaldă și stă. Opa, opa, de dimineață tot cu vodka măsurăm o șosea din Europa. Opa, opa, de dimineață tot cu vodka măsurăm o șosea din Europa. Câți vreau la baie.
Opa, opa, spre dimineață cu vota. Să din Europa. Opa, opa, te ducă mai mult. Păi băi, acolo și așa. Așa, căsuța așa, da. Care spui acolo și un om și... Și aici avem alune de pământ, care sunt o lună numită de Macadamia. Oh, și am aici aluna Sculina, denumită după prințesa Sheila Duprey, faimoasă pentru că arunca alune săracilor. Bine, ăsta e tot timpul alocat de Gibi. Scuze. Dar nu am terminat încă. Da, Bă, ce că trebuie să mă împărtășeam. Telefonul la poartă. Ia că așa e o casă de model. Asta a fost Macedon Danil și Dan Delan. Moldoveni, nu uitați! La revedere!